Vă salut și bine ați venit pe canalul meu. În acest video vom discuta despre descompunerea vectorilor în reper cartezian. Avem în imagine un reper cartezian XOY, adică un sistem de axe ortogonale, iar în acest sistem am reprezentat doi vectori I și J, care indică sensul pozitiv pentru fiecare axă. Cei doi vectori considerați au modulul egal cu unitatea și din acest motiv ei se vor numi versori. Așadar, modulul vectorului I este egal cu modulul vectorului J și egal cu 1. Haideți să considerăm în acest sistem de axe un punct A, iar unind originea sistemului cu acest punct se obține un alt vector numit vector de poziție al punctului A. Iată, voi proiecta acum punctul A pe cele două axe OX și OY și voi nota aceste proiecții cu A1 respectiv A indice 2. Voi nota de asemenea abscisa punctului A cu X indice A, iar ordonata punctului A cu Y indice A. În continuare vom considera cei doi vectori astfel formați, OA1 și OA2, iată. Și atunci, aplicând aici regula paralelogramului, pentru că, iată, aici s-a format paralelogramul OA1A2, obținem că vectorul OA este suma vectorilor OA1 plus OA2. Dar vectorul OA1 este coliniar cu vectorul I și atunci putem spune că acest vector va fi egal cu X indice A ori vectorul I. Ca să înțelegeți mai bine, dacă X indice A este 4, de exemplu, atunci vectorul OA1 este 4 ori I, pentru că am spus mai sus că vectorul I are lungimea egală cu unitatea. Mai departe, vectorul OA2 este coliniar cu vectorul J și atunci acesta se poate exprima în funcție de versorul J, Y indice A ori vectorul J. Ceea ce am obținut aici este descompunerea vectorului OA după versorii celor două axe I și J. Numerele reale XA respectiv YA reprezintă coordonatele vectorului OA. Haideți să considerăm în continuare un alt vector, OB. Voi reprezenta în plan un punct B, iar dacă unesc originea O cu acest punct, se obține vectorul de poziție al punctului B. Și acum voi proiecta punctul B pe cele două axe, notând aceste proiecții cu B1 respectiv B2, iar abscisa și ordonata acestui punct le voi nota cu X indice B respectiv Y indice B. Voi reprezenta de asemenea pe acest desen cu roșu vectorii OB1 respectiv OB2 și atunci putem aplica din nou regula paralelogramului. Pentru paralelogramul astfel format OB1BB2 și obținem că vectorul OB este suma dintre vectorii OB1 plus OB2. Vectorul OB1 este mai departe egal cu X indice B ori versorul I, iar OB2 se poate scrie Y indice B ori vectorul J. Și astfel am obținut descompunerea vectorului OB după versorii I și J. Numerele reale XB, YB reprezintă coordonatele acestui vector OB. Mai departe ne interesează să scriem sau să ajungem la o descompunere a vectorului AB în funcție de versorii I și J. Și atunci vom desena vectorul AB și atunci acest vector AB se poate scrie ca diferență dintre vectorii OB și OA. Așadar AB va fi egal cu OB minus OA. Vă reamintesc că la scăderea vectorilor, săgeata indică descăzutul, așadar, dacă săgeata vectorului AB este îndreptată spre B, descăzutul este vectorul OB, adică cu acesta începem, minus celălalt vector OA. Aceste lucruri au fost explicate în primul videoclip dedicat vectorilor,
Dacă nu l-ați văzut, vă invit să o faceți, vă las un link sub descrierea acestui video. Mai departe vom înlocui vectorii OB și OA cu expresiile acestora determinate anterior și atunci obținem că vectorul AB va fi egal cu x indice B ori I plus y indice B ori J minus OA, care era x indice A ori I plus y indice A ori J. Desfacem parantezele și obținem xb ori I plus yb ori J minus x indice A ori vectorul I minus y indice A ori vectorul J. O să rearanjez termenii dând factor comun și vom obține x indice B minus x indice A, totul înmulțit cu vectorul I, plus paranteză yb minus ya, totul înmulțit cu vectorul J. Ceea ce am obținut aici este descompunerea vectorului AB după direcțiile versorilor I și J, expresie care se mai numește și expresie analitică a vectorului AB. Este o formulă extrem de importantă și merită rescrisă cu o culoare. Așadar, vectorul AB are următoarea expresie analitică: x indice B minus x indice A, totul înmulțit cu I, plus y indice B minus y indice A, totul înmulțit cu J, unde punctul A are coordonatele xa, ya, x este abscisa și y ordonata, iar punctul B are coordonatele x indice B și y indice B, la fel x este abscisa și y este ordonata. Aceste două paranteze xb minus xa, respectiv yb minus ya, reprezintă coordonatele vectorului AB. Iar toată această formulă reprezintă expresia analitică a vectorului AB. În continuare ne propunem să determinăm o formulă prin care putem calcula modulul vectorului AB în funcție de coordonatele punctelor A și B. Și acest lucru se va întâmpla cu ajutorul teoremei lui Pitagora. Voi nota acest punct cu M, punctul de intersecție a dreptelor AA1 și BB2, și observ astfel că s-a format aici un triunghi dreptunghic. Iată, este vorba de triunghiul AMB. În acest triunghi dreptunghic, catetele sunt AM respectiv MB, iar cateta MB va avea lungimea egală cu diferența absciselor punctelor A și B. Mai exact, MB va fi egală cu x indice B minus x indice A, iar cealaltă catetă AM este egală cu diferența ordonatelor punctelor A și B, și anume YA minus YB. Spre exemplu, dacă YA este 7 și YB este 5, această catetă este 7 minus 5, adică 2 unități de măsură. Așa cum spuneam, vom aplica teorema lui Pitagora în triunghiul AMB pentru a determina formula de calcul pentru modulul acestui vector. Așadar, aplic teorema lui Pitagora în triunghiul AMB și vom obține că AB la pătrat este egal cu AM la pătrat plus MB la pătrat. AM este egal cu YA minus YB, totul la a doua, iar MB este egal cu XB minus XA, totul la pătrat. Avem așadar AB la a doua egal cu XB minus XA, totul la pătrat. Putem rearanja termenii, iar în loc de YA minus YB putem scrie YB minus YA, deoarece oricum ridicat la pătrat ne va da aceeași valoare. Și atunci, pentru eleganța rezultatului, am preferat să avem aceeași notație, începând cu punctul B și apoi cu punctul A. Am găsit așadar că modulul vectorului AB, care este de fapt lungimea segmentului AB, va fi radical din această valoare,
xb minus xa, totul la pătrat, plus yb minus ya, totul la pătrat. Aceasta este formula prin care putem calcula modulul vectorului AB. Haideți să rezolvăm în continuare un exercițiu pentru a înțelege mai bine aceste aspecte teoretice. Avem într-un sistem de axe x, o, y punctele A de coordonate 3, 4 și B de coordonate minus 1, 2 și se cere să determinăm expresia analitică a vectorului AB în funcție de versorii I și J. Mai întâi voi rescrie formula determinată anterior și anume vectorul AB este egal cu xb minus xa, totul înmulțit cu vectorul I plus paranteză yb minus ya, totul înmulțit cu vectorul J. Și acum vom înlocui. Prima coordonată a unui punct este întotdeauna abscisa punctului, adică 3 reprezintă xa, iar a doua coordonată din paranteză reprezintă ordonata și aceasta este notată cu ya. La fel, la punctul B, minus 1 reprezintă abscisa lui B și 2 reprezintă ordonata lui B. Am scris aceste lucruri ca să ne fie mai clar. Și acum vom înlocui. xb este minus 1 minus xa 3, totul înmulțit cu I, plus paranteză, yb este 2, iar ya este 4, totul înmulțit cu J. Egal mai departe cu minus 4i plus minus 2 ori J, egal mai departe cu minus 4i minus 2j. Am determinat astfel expresia analitică a vectorului AB. Numerele minus 4 și minus 2 reprezintă coordonatele vectorului AB. Haideți acum să calculăm și modulul vectorului AB, care se mai poate nota mai simplu AB, și vom avea un radical din x indice B minus x indice A, totul la pătrat, plus paranteză, yb minus ya, totul la pătrat. Și acum înlocuim mai departe. Vom avea minus 1 minus 3, totul la pătrat, plus paranteză, 2 minus 4, totul la pătrat, egal cu radical din minus 4, totul la a doua, plus minus 2, totul la a doua. Practic se ridică la pătrat coordonatele acestea determinate anterior și vom avea radical din 16 plus 4 egal radical din 20. Asta înseamnă că modulul vectorului AB va fi radical din 20. Dacă scoatem factorii de sub radical, obținem 2 radical din 5 unități de măsură. Haideți să vedem în continuare cum vom face operațiile cu vectori exprimați cu ajutorul versorilor și câteva proprietăți ale acestora. Dacă avem doi vectori U și V, unde U este egal cu x1 ori I plus y1 ori J, iar V este x2 ori I plus y2 ori J, atunci o primă operație a vectorilor este înmulțirea cu scalari. Înmulțirea dintre scalarul alfa, adică numărul real alfa, și vectorul U, se va face înmulțind alfa cu fiecare termen. Deci vom avea alfa ori x1i plus alfa ori y1 ori j, unde alfa este număr real. A doua proprietate, vom aduna cei doi vectori pe componente. Asta înseamnă că U plus V va fi egal cu x1 plus x2, totul înmulțit cu I, plus y1 plus y2, totul înmulțit cu j. La fel procedăm și la scădere. O a treia proprietate, doi vectori U și V spunem că sunt egali dacă x1 este egal cu x2, iar y1 este egal cu y2.
Așadar, vectorii U și V sunt egali. Dacă și numai dacă x1 este egal cu x2 și y1 este egal cu y2. De asemenea, spunem că doi vectori sunt coliniari dacă aceste coordonate ale lor sunt proporționale, adică x1 supra x2 este egal cu y1 supra y2. Este bine să rețineți aceste 4 proprietăți. Și acum vom trece mai departe la rezolvarea unui alt exercițiu. Determinați numărul real A, astfel încât vectorii U și V să fie coliniari. Așa cum am văzut la partea teoretică, spunem că doi vectori U și V sunt coliniari. Dacă și numai dacă aceștia au coordonatele proporționale. Coordonatele sunt coeficienții versorilor. Asta înseamnă că punem condiția ca A supra 5 să fie egal cu A plus 2 supra 3. Deci A supra 5 trebuie să fie egal cu A plus 2 supra 3. Am obținut așadar o ecuație de gradul 1. Avem totodată și o proporție aici. Putem aplica proprietatea fundamentală a proporțiilor. Voi înmulți pe diagonală și obținem că 5 pe lângă A plus 2 este egal cu 3A. 5A plus 10 este egal cu 3A. Trecem toți termenii cu A într-o parte și o să am 5A minus 3A egal cu minus 10. 2A egal cu minus 10, de unde obținem A egal cu minus 5. Vă mulțumesc că m-ați urmărit. Dacă nu ați văzut primul videoclip dedicat vectorilor, vă invit să-l urmăriți pentru a înțelege mai bine ce sunt vectorii și operațiile cu aceștia.